Salut, prieteni, aici Alin Texan, după discuția de arheologie. Niciun gradul de ATEC nu rămâne fără solitaire. Asta înseamnă că unde-s visa? Și că, într-o concluzie, vreau să spuneți problema cu curiozitatea în telefon și cu poze care nu sunt trimise în bikini la plașa. Găsiți că ne-a venit prea târziu. Deci, subiectul de azi este curiozitatea, da. Dacă unul anul le place să ne uităm telefoanele lor, care pupici cu și ăia care nu sunt mechini, niște poze retardate sau deocheiate sau compromițătoare, astăzi am învățat ceva la solitaire, la TIC. Am instalat un driver de telefon. În timpul unei discuții despre de ce cu Ivujon nu se mă spune la mine? Deci pe inima zici, așa că ar trebui să folosești ceva firmind, cum ar fi să instalezi un driver de la Samsung. Nu mă mir că un administrator, ca de exemplu administratorul calculatorului User Account Control, pe nume Elev, a putea să permită să instaleze un driver de telefon Samsung. Dar rezolv eu problemele de pe punctul. Mi am fost un programator mai bun decât o știa. Să vă arăt ce pot să fac. Eu mă joc solitaire. Bun. Apăs pe un buton Alt, Shift, 2, și în casa aș croșul și pupicul pe gust. Stinge lumina, fot sau tu! Te apăs pe toate odată. Alt, Shift, 2. Alt, Shift, 2. Alt, Shift, 2. Și uite așa se face, băieți! Și prieteni și fani de-a lui Alin Texan. Plouă! Cu cărți limitate! Uitați ce am putut să arăt și la TIC. Aha, da! Cad cărțile! Problema este că eu nu-l folosesc cu scopul de programare, așa că... Iuhuu! Cad toate cărțile! Treflă! Romb! Inimă! Bronza neagră! Iuhuu! Interesant! Interesantă programare de cărți, ploaie cu cărți pe vista. Așa se face Astra Egg-ul, băieți. Mersi, Flytech! Iuhuu! Un 5! Sunt numai cărți! Sunt numai cărți! Bun, acum că ne-am distrat, Puuu! Tu-ți harțu mătii cu croșu mătii și cu... Tu-ți tuteu și sărutul și amorul și tot să fie dezvinceză aia măsii. Game. Mutarea nu este permisă. Mutarea nu este permisă. Doamne, în cațe aș croșu, do you want or a second is game? Yes, of course, acum să înceapă. What the heck a fost aia? 6-6-6-8 de bombe de sex. Cățe aș viking party, mătii. Boom! Au luat cătieta, dar a luat țeapă mortis. Cateaș, Brawlerul, Carl, Al, Rachiu, să fie... Hopa! Și în secunda trezesc. În Cateaș cu Ivuza care nu se mă spune la mine. Dă-i pun hăbu de Rachiu! BOOM!
tata, știe. Să fi născut mai e decât o singură săptămână până la Paști. Puteam să fiu prins și de un feche navar și de un... și de gage cam pechin și de un feche navar flagrant. No. Pentru că eu am tot mă distrat la tabel și am făcut cam multe boacăne la tigniluiesele. Așa, la visa totul e gata. E gata să faci ce vrei, dar să nu exagerezi. Pentru că nu v-ați face nici ce drăcie, o să vă să încerc pinball. Să văd și cum joc eu. Cam nu face. Unu, doi, trei, și... Bruno, hai! Acum, să fim atenți. Apasă pe F2. Nu, nu mersi. Sunt prea tânăr pentru porcăria asta. Iuhu! Să fie vista al dracului! Niciunde again, lasă-mă în pace. Încață-și crușul tău și pupicul tău și să vă ajută că vouă pasă de povești de dragoste. Am scăpat! Mi se pare că m-am născut ieri și încață-și crușul tău. Confirmând, în opinia mea, despre ce înseamnă timp liber în această primăvară. Să ne uităm la niște filme cu zombii care, un falsul Dragnea se luptă pentru toți zombii din Tellerman. Să văd ce mai postat pe blog. Trebuie să-mi restartez Firefox un mod de siguranță, că ceva nu miroase bine. Postări. Uitați-vă la mine. Mereu am petrecut Am făcut un tabel, dar m-am stricat. Cătălin Talent ar spune. Mă, unul care nu mă lasă să mă uit de telefonul altora la o iubită mică, nu primește pomană și nici am trebuit să faci. Este extrem mică la telefon, s-am trimis poze, ce dracu? Ce-ai mai făcut? Ce s-a ajustat timpul? Customize. Nu vreau un toolbar nou.
acum să văd. Care mai e treaba cu internetul atic? Așa, unii ascultă mala mocanu și adăprosi. Eu, gata, am făcut selfie, m-am fost, m-am bucurat, dar ceva ceea ce nu mai sunt așa mai mult e că cineva are 20 de sentiment telefon și are un privacy in danger. Privacy in danger? Uitați așa, privacy in danger, mă, ta maică ta. Fița relația intimă după liceu ce mi te doră să fie. Cineva a intrat într-un folder azi noapte și mi-a modificat acolo. Mi-a modificat acolo toate astea. Nu poate să găsească pe Best Malware Protection. Încearcă fake vimes-ul și încearcă din nou, dă-l dracu. Mai l-am! Nu-mi pasă. Fă-i roză un clean up. Clean up, te rog. După cum vedeți, toate lucrurile nu degenerează înainte de vacanții de Paști. Ci și unii care încerca să nu se togheze la plajă din capela care vrea să notăm în ele. Mă refer la o știre foarte frauduroasă. Vreau să iau măsuri drastice. La ce să mai discutăm? Am spus comunitatea pe YouTube! Ați face bine să nu faceți o prostie! Că eu... Și ceva! Trebuie într-adevăr să restartez ăsta în safe mode. Vreau safe mode ca să găsesc o cale de a scăpa de... Uitați-vă la cute kitten-ul ăsta care îl mângâi. Enderman! Dacă mai nu încarci un click un vechi în avară, să te omor nu te vezi. Ori Enderman nu vrea să discute cu mine, ori... iau măsuri cu el. Deci Enderman mi-a fost prieten în Rusia, apoi... Nu știu ce mi-a zis. Aulu! Fraților, dacă el încearcă să mă mintă cu bestialitatea lui și cu toate tâmpeniile lui, vreau să vă zic că vreau să iau măsuri cu privire la Enderman. Adică eu îmi cer scuze de 3 luni! Iar el... Restartează safe mode-ul, încasă și safe mode-ul tău. Start în mod de siguranță, mă! Și stai mă să văd ce face, ce face mai Endermanul ăsta, să vedem ce face mai Endermanul ăla. Să vedem ce face Endermanul ăsta care nu mă deblochează, nu intră pe internet, nu intră pe internet, nu intră pe internet. Jos muzica aia în tu-ți video chat-ul de Chloe Bourgeois și melodia ta cine a inventat Dani Mocanu și m-a luat Mocanul tău. Încațeș. Stai să iau un comentariu. Hi Andy, please do a malware video like a fucking sau ransomware, please. Dar așa.
mai încotă ce zice. Aaaa! În casa și feche în afară sub tău. Adică el mai am încă un prieten chiar în fetă joi. Nu mi-a lăsat niciun mesaj. Nu mi-a lăsat nicio adeverință, niciun sfat cum să scapi de o dependență. De un lucru. Ăștia doi nu mi-au lăsat niciun lucru ca să fiu în continuare generos și bun. Și ăștia nu mi-au luat atenția, nu mi-au luat supravegherea. Dacă ăștia doi tot promiteau că tot îmi făceau atenția și eu, ce-am făcut? Explicați și mie ce-am făcut, că eu vorbesc doar despre personalități, școală, dar când o să spun vreodată numele unor persoane reale în video, în cațeș. Netherman, dacă e mai supra pe mine, problema a început că e vreau să mă uit telefonul cuiva. Nu trimite poze, mechin. Rebez, Zamfir, rebez, fădă-mă drachiu de joc. Ia uite pe Enderman. E un nemernic, nu-mi dă inimă la videoclip, dar lasă să vezi așa ceva. El, cu tot respectul meu, vreau să discut cu el. Enderman, fă-ți bagajul, discutăm, acum. Acum, da. Haide, lăsați-mă să intru în Discord-ul vostru sau în grupul vostru sau în YouTube-ul vostru. Hai că mor eu acum în locul vostru dacă tot vă băgați nasul unde nu vă fierbe filologia. Mă refer la aia din Rusia. Nu le își bagă nasul pe unde nu le fierbe filologia node. Hai dracu, oamenii Rusia. Cine am mai pomeni ca Intexan, ci că pe Intexan să... Nu știu cum, cu tăriță să-l dați sau ce să faci cu panaram în Rusia. A scris asta în rusă. Dacă mai prind un hacker care îmi folosește numele și avatarul, pe ăla îl raportez și îl ia, mama drachiu. Pulpițe de pui sau hamburger, pulpe, sandwich-uri, cruș, ceva, pulpe, ciocanele. Păi, până la urmă ce fac? Spuneți și mie ce să mai facă în cotroia ombetul cu mine, ori fechena virus. Că așa la tică m-am distras, am pus toate jocurile, am vrut să implantez o poză cu pulpatii. Ori, anul ăsta vreau să dau una, invitați câte tipuri de oameni, fete, băieți, vreți acolo, dar du-te și fă ceva, că voi vreți iubești și curs și să scriu, dar la matematică loc să o copiez pe Carl sau pe Rico, l-a durut în pismă acolo, că și Mortis nu mai faci nimica. Eu fac, mă! Haide, lasă-mă în pace, că eu sunt un cracker, eu... Vreau să faci feche în avară și tu, Enderman, n-ai un pic de încredere în Alin. N-ai încredere în a doua șansă. Nu ți-e rușine și simți și lufie tot o joi, sunteți valabili amândoi. Și restul grupului vostru sper să vă bage miție în cap. Și mai e ceva, dacă mai prind un amor iminent, promit că pe perioada asta anului, nici nu mai pot să zic ce să fac. Nu iubesc internetul de nicio culoare, pentru că azi mă întâlnesc cu proastele burjoase și ăștia care îmi strică curiozitatea intimă, dar cine vrea să se tot băgate în cața și iubirea, că cineva chiulește, nimeni nu sărută, îl doare, n-am voie să zic unde, că mă dă afară compania, mă dă afară. Poate mă dă afară și într-o micăță pentru un bikin party de împrumut. Sau pijane împrumutate, notat. Pauză dură, dragoste dură. Hai să terminăm cu asta. Ca ți-aș făcut o dragoste să fie cu... Nu mai zic cât de tărpată cu ei bujoa care nu se mă spune la mine, că Enderman și cu fetele de joi întreabă în ce limbă vorbește Alin. Spaniola, română. Dar de unde să știe ei română? Du-te, Enderman, cu viorul Pinky. Bai, te duci acolo, că numele real al lui Reiti e Alice. Alice.
Am zis-o bine? Pentru că computerul meu nu știu ce să mai fac cu el. Și pentru că el, în perioada asta anului, nu știu ce să fac. Dar vreau să iau toate măsurile cu privire la el. El ar trebui să mă aprecieze și felul de joi. De ce ăștia doi s-au dat bătut? Sau de ce ăștia doi au renunțat de a testa malware antivirus fals? Fake anti-malware. Ceva nu miroase bine. Ci care e adevăratul Alin? Care este falsul Alin? Vreau să găsesc răspunsuri. Când el a promis că face clipul și cu Mara, nu mă gândeam să mă toace la cap cu Windows experimentele lui ca dracu. Le dăm și dracu, nu ne dezabonăm până când nu lămurim. Vreau să lămuresc cu Enderman și cu Fedor și vreau să fac o ședință cu ei. Cam pe la ce începe ședința asta, apropo? Pentru că, la filologie se întâmplă multe lucruri foarte bizare. Știe tata știe Alin cum să dea Craig și să găsească tot ce e bun. Na! Că feche n-a mai să știe, Rogue. Câte poze n-am pus pe blog? Ca om deștept sau ca om prost? Spuneți și mie că eu sunt și deștept și prost. Avem și eu Megatron și Optimus Prime. La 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 la. A doua aici am o iminentă coace până când îl elimin pe Brawl Stars-ul ăla pe care îl cheamă Spiky Mortis. E un skin de... Nu știu cum să-i zic, e jumate mitică, jumate legendară. Ni-ni-ni-ni-ni-a. Dă-mi videocetul ăla. Cațești cu ei burjoa și camera e webcam. Asta-i tot? Da. Asta-i tot. Miau. Pentru că mai jos și boza și am și treabă. Pentru că o discuție în raporturi care nu mi-aduce foamea pe creier. Vă mulțumesc mult cei care ați văzut boza sau chiar și fanii lui Morty și chiar toate tipurile de oameni. Vă mulțumesc mult că mi-ați văzut videoclipul. Acum la revedere. Vă mulțumesc mult. La revedere.